Stimați telespectatori, dați-mi voie să mă exprim din punct de vedere televizionistic în momentul în care... Televizionistic e un cuvânt inventat de mine. Dă-te un pic, că trebuie să mă exprim televizor. Cer scuze. În momentul în care vine invitata, nu chiar așa să ieși din cap, doar așa să nu... Atâta vreau să vă spun. Acum să-mi iau din nou fața de... Eu nu pot să iei colega, că dacă l-am dărâmat, ne-am nenorocit. Au venit în emisiune doi dintre oamenii pe care iubim din toată inima noastră și pentru care avem toată dragostea și prețuirea din lume. La mulți ani, Maria Ciobanu! Sărunt mâna la mulți ani! La mulți ani! Ce vă dorim noi! Și mulțumim din suflet, Ionuț! Să-ți trăiască frumusețea de mamă! Și bine v-am găsit! Te îmbrățișez, Bursuc! Și un tort frumos! Și un tort frumos cu microfon, că așa s-a nimerit. Special, ultra special. Ultra special. Hop! Și lăsăm aici. Păi ăsta l-am găsit, așa a zis doamna de la cofetărie. Doamne, cât sunt atât de fericită. Păi de dimineață, când am auzit că veni, zic, eu mă tot gândeam să luăm un loc, zic, mă tot gândeam, zic, mă, după cheful ăla extraordinar, că am auzit că a fost frumusețe de petrecere pe mine, nu m-a schimbat, dar n-are nimic, o să vedem poze. Te invităm astăzi. De ce nu m-ați chemat? Dragă mami, dar seara n-a fost chef, seara a fost spectacol la Otopeni. Da. Și s-a terminat la 1 și jumătate. Și s-a terminat păi la 1 noapte. Nu, la muncă nu vin, păi ce, nu. Eu am, așa am vrut să... Să muncească tineretul, eu nu. Eu mi-am trăit traiul, mi-am văzut de treaba mea. Acum să muncească cine... Din totdeauna mi-am dorit să sărbătoresc ziua mea prin muncă. Ca să înveselesc sufletele oamenilor, celor care mă iubesc. Și pe... tocmai... Bravo! Pentru că colega era supărată ca seară, nu a fost la marea petrecere, unde de fapt n-a fost nicio petrecere, ci doamna Maria Ciobanu a muncit, cum a spus. Și eu, ce ai auzit? Haideți mai bine să vedem cum a fost aseară. Dragii mei, bine v-am regăsit! Astăzi seara este petrecere mare. Am venit la Otopeni să fim alături de o prietenă foarte bună și o adevărată doamnă a muzicii românești. Mai exact, doamna Maria Ciobanu, care împlinește astăzi frumoasa vârstă de 80 de ani. Eu zic să mergem să vorbim cu ea, să-i oferim un buchet de flori și să ne distrăm și noi. De să intru ca să vorbesc cu toată lumea. Nu, stați acolo, vă rog, nu pot să mă bag. Așa, bine, intru și eu așa în familia. Cel mai bine. Vă spun să nu intri cu bocanci în familia noastră, te rog frumos. Doamne ferește, niciodată nu o să fac asta, pentru că sunteți o familie minunată, sunteți o familie unită și asta îmi place foarte mult. Cum sunt momentele pe care, în care sunteți toți împreună, în care vă reîntâlniți cu toții? Este ca un vis, pentru că nu ne întâlnim foarte des cu toții și faptul că sunt reuniuni de această natură, câte o aniversare majoră, pentru că 80 de ani este o aniversare majoră și ne întâlnim cu multă, multă bucurie și suntem foarte fericiți. Vă mulțumesc din suflet! Mică frunză pomului, trece viața omului, mică frunză încălbenește și omului bătrânește. Mama și-a dorit ca la această aniversare să fie pe scenă. Scena pe care a slujit-o atâția amar de ani, peste 60 de ani. Și să știți că nimeni n-a obligat-o. A fost dorința dânsei. Fericirea mea de a cânta, pentru că am iubit foarte mult cântecul popular românesc și vreau să-l slujesc până am să închid ochii, cât o vrea
bunul Dumnezeu. Am vrut să mă retrag de foarte multe ori, dar admiratorii mei nu mă lasă. Pentru că frumusețea, talentul și forța nu v-au părăsit niciodată. Poate ați avut momentele în care într-adevăr ați vrut să vă retrageți, dar frumusețea, talentul și forța nu v-au lăsat. Așa este, Dumnezeu mi-a dat forță, mi-a dat putere și iubire din partea publicului și a bunului Dumnezeu că m-a ținut până la vârsta asta. Doamne ajută și a copiilor! Și a copiilor, bineînțeles. Pentru că, na, eu nu cred că s-a plictisit de mine, pentru că de fiecare dată când îl văd, fără excepții, zic, Doamne, ce familie de talente! Doamne, v-a dat Dumnezeu, v-a băgat și în buzunar! N-ai văzut așa ceva! Dar ați și meritat, pentru că ați muncit o viață, într-adevăr. Să rămână, să rămână. Cu toții! Suntem fericiți că am moștenit talentul mamei, acest har deosebit de a cânta publicului. Știi care e curiozitatea mea, înainte ca tu să-mi arăți ce mi-ai adus? Care este importanța disciplinei în acest miracol reprezentat de viața voastră? Pentru că voi duceți o viață de poveste, într-adevăr, o viață frumoasă, o viață curată, decentă, o viață care merită povestită. Cât de mult contează tenacitatea și disciplina? Lasă, și cum suntem noi? Lasă-mă că fac altă dată. La voi nu e așa. Nu știți cum spunea Marele Enescu? 99% transpirație, 1% talent. Păi mama însăși este un model de tenacitate. Nu e așa? Și de seriozitate în tot ceea ce face. Întotdeauna s-a plecat cu seriozitate și cu toată dragostea asupra cântecului popular. Nu l-a trădat niciodată. Nu și-a trădat niciodată portul tradițional. Și chiar vă ascultam acum câteva zile într-un interviu acordat cu ocazia zilei astea atât de frumoase, în care vorbeați despre importanța autenticității în muzica populară și mi s-a părut foarte interesant faptul că ați ținut atât de mult. Poate asta v-a adus atât amar de succes. Da. Și asta. Probabil și asta, da. Ați avut vreodată impresia că aveți noroc? Că ați avut și noroc? Cât contează norocul? Pentru mine e un mare noroc să... Bine, tu! Ca artist... Tu! Te-ai născut cu noroc! Da, nu, da, să cânt până la această vârstă alături de inegalabila Maria Ciobanu, de acest fenomen al muzicii populare românești, da. Care mai poate cânta live la venerabila vârstă de 80 de ani și delectează publicul și sălile de spectacol și spectatorii care o adoră încă. Ăsta e cel mai mare noroc al vieții. Da, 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 lasă că tu ai avut noroc și dintr-o parte din ambele și din alta, talent aplicat asupra ta, ploaie. Ți-am adus mare o carte noroc, mare cu noroc, toată mare dragostea noroc. Și un album semnat Maria Ciobanu, Lie Ciocărlie. Avem o carte despre Ion Dolănescu, avem Ionuț Dolănescu aici. Da, este o carte care a apărut acum aproximativ 7 ani. Ionuț? Semnată de Luminița Tucă. Stai puțin, ia-mă încet. Ionuț Dolănescu, 35 de ani de cântec? Da, o să vi se pară bizar. Ce ai, mă? Dar este adevărat. Nu, cum? Tu ai 35 cu când, toți. Când de la vârsta de 9 ani. Vai de la teaua vârsta mea. De 9 ani m-a lansat tatăl meu pe scenă și de atunci am avut o activitate neîntreruptă. Iar de vreo 20 și ceva de ani cânt aproape frecvent alături de marea noastră artistă, mama mea Maria Ciobanu. Dar nu întâmplător ți-am adus această carte. Pe data de 6 și 7 septembrie, da, la Târgoviște, în orașul natal al tatălui meu, regretatul Ion Dolănescu, se va desfășura cea de-a 4-a ediție a Festivalului Național de Folclor Ion Dolănescu. Lucru mare! Iar pe 10 septembrie, duminică 10 septembrie, la Perșinar, vom dezveli un bust al tatălui meu, bustul regretatului Ion Dolănescu, în comuna natală a tatălui meu. Este ca o încununare a festivalului. Și am bucuria să prezint publicului faptul că la acest festival vor participa și surorile mele, care au venit de departe. Da. Este vorba despre celebra soprană Leontina Vădva și surioara mea de la Los Angeles, Camelia Ciobanu Filip.
să revenim puțin. Reuniune de familie. Da, este absolut incredibil faptul că toți deodată v-ați adunat în același timp, mi se pare... Na. Păi odată împlinește Maria Ciobanu 80 de ani și trebuia să... E adevărat ce îmi spune unul și altul, că ați fi vrut să conduceți mașina și că și acum vă gândiți, mă, firar să fie, de ce n-am condus eu mașina? E foarte adevărat că dacă regret ceva, că, ce n-am făcut, că n-am putut să învăț să conduc. Sunt foarte fricoasă. Și eu la fel? Și nu sunt în stare să fiu un șofer desăvârșit. Și eu la fel, plus că mi-e și rușine, am senzația că încurc pe toată lumea. Am încercat la un moment dat. Îmi pare rău, dar asta este. Culmea este, e un paradox aici, că mama atât de cununată a fost cu drumurile, că și acum dacă stăm mai mult de două zile acasă, mă sună, ce, hai mamă, ce n-ai mai făcut și tu, nici n-ai aranjat un concert, ceva, ce, că m-am plictisit acasă. Tot timpul e pe drumuri, toată viața dânsă a fost... Și... Nu știu ce o să fac, nu o să mai pot să colind. Nu există așa ceva. Unde ați mai auzit așa N-am ceva? Auzit. Am o idee. Ce veți face, hai să o luăm ca exercițiu de imaginație, dacă să zicem că Dumnezeu nu v-ar fi dat acest dar. Ce ați fi făcut? Și astfel găsim răspunsul la întrebarea ce îi face când noi mai putem. Dacă nu ar fi cântat muzică folclorică, precis, era a doua cala, s-ar fi cântat muzică clasică, dar tot muzică. Uite, e o idee. Bravo, Ionuț. E un lucru foarte bun. Te-ai gândit vreodată la rândul tău, peste ani și ani, în momentul în care, știu eu, o să vrei să faci și altceva? Ce vei face? Eu în copilărie visam să devin actor. Mai apoi, în sfârșit, datorită surioarei mele dragi de la Paris, celebra Leontina Văduva, am cochetat la un moment dat cu muzica clasică și am visat să devin tenor. N-am reușit nici asta și atunci m-am întors la muzica populară, că mi s-a părut că asta mi se potrivește cel mai bine fiind. Se pare că ești un tenor extraordinar. Mulțumesc, Sărmâna. N-am reușit performanțe, muzica de operă, dar oricum mi-a dezvoltat foarte mult... mă rog, valențele și cultura muzicală. Și gustul pentru frumos. Dacă înțelegeți ce vreau să spun. Apropo de frumos, unde ține nevasta? Frumoasa mea este acasă, pentru că... În care, care casă? Că nu mai știu, din București? Celebra casa, da, din Caimate, București. Mult disputată casă din Caimate, pe care din fericire am și câștigat-o. Și cred că a fost un act de justiție să rămân cu casa copilăriei. Da, da. Și cu drepturile de autor. Da, da. Da, și sunt bucuros că în sfârșit s-a terminat acest proces care a durat mai bine de 8 ani cu Dragoș, s-a încheiat. Slavă cerului. Da, slavă cerului. Cred că e un cadou pentru mama să te știe liniștit. Cred că ăsta a fost cel mai frumos cadou. Va trebui să-i plătesc o sultă lui Dragoș de un fleac, 100 de mii de euro. Nu e un fleac, că e... M-a ciuruit! Nu trage tot de baca! Ca să pot rămâne cu casa din Caimate pentru și că drepturile de autor. Acest Dragoș n-a adus un cent în această casă, iar acest copil a muncit de la 9 ani și toți banii care se ducea la New York, în Australia, în străinătate, pe unde am cântat și eu. Îi aducea lui taicăsu și îi dădea lui taicăsu. Și la un moment dat, el nu vorbea cu mine pe vremea aceea și i-am spus, mamă, când a venit la mine, pune-ți bănuții tăi deoparte pentru că nu se știe. Da. Și eu sunt fericit că s-a terminat acest proces. Cred că te-a mâncat. Procesul celor două roze. Da, nu contează. Important e că mama este sănătoasă și că mă poate ajuta în continuare. Da, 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 da. Iar eu mulțumesc bunului Dumnezeu și justiției că m-am ales cu ceea ce am dorit de la bun început, cu această casă din Caimate, pe care sper să o și reușesc să o transform pentru în casă memorială. Pentru că o meritai, și... dragul mami. Pentru așa a vrut Dumnezeu. Eu am făcut o casă cu taicătu, a vândut-o și a cumpărat această casă și nu știu cât o fi contribuit de la casa care am făcut-o împreună, dar oricum sunt și de acolo banii care am muncit 4 ani de zile și Dumnezeu a făcut dreptate. Da. Mama a avut o relație de notorietate cu tatăl meu, Ion Dolănescu, n-a fost o întâmplare. A făcut-o și mireasă și toată lumea știe că a fost un cuplu atât de iubit de public. Așa că asta este situația, dacă
Apropo de 100 de mii, parcă aveam ceva, dar... N-ai mă schimbat la tine, n-ar fi rău să mă ajut cu ceva. Da, nu, n-am schimbat de asta. Cum face românul când n-are bani? Schimbă 100 de euro. Deci tu te și schimbă 100 de euro? Nu, eu mă gândesc altfel. Eu aș vrea să revenim la lucruri mai frumoase, s-a rezolvat cu procesul. Băi, ești culmea de ziua. De ziua adusă, nu poți să... Nu poți să pui omul să cânte de ziua lui. Tu ai relații. Cel mai mult, vă spun eu. Cea mai mare bucurie a vieții mele e să mă puneți să cânt. Doamne ajută, asta vă rugăm. Chiar acum. Haideți cu mine, vă rog, aici în centru. Aici avem o treaptă, ușor la ea. O să vorbim despre ce credeți că vom vorbi împreună cu Maria Ciobanu, aflată la 80 de ani și care arată atât de frumos. Despre tinerețe, că așa este bine, Mariei Ciobanu. Familia Dolănescu se reunește în exclusivitate la Teo. Leontina Văduva și Camelia Ciobanu Filip, cele două fiice ale Mariei Ciobanu, vin în platou să-și serbeze mama.